cunoscut într-o seară, parcă scris undeva sus, prin prieten, prin destin, printr-un drum ce ne-a condus. M-am mutat la tine în chirie, fără planuri, fără hartă, dar din două suflete libere s-a născut o viață toată. Nu ești perfect, știu prea bine, te-ai aprins când ceva nu-ți iese, dar când cazi te ridici mai tare și găsești soluții alese. Încerci să fii soțul acela pe care îl vezi doar în filme și tatăl care șterge lacrimi chiar și când el are rănile pline. La mulți ani, iubirea mea, eroul meu, fără pelerină. Când viața m-a dus spre prăpastie, tu ai fost mâna care m-a ținut lumină. La mulți ani, pentru trăiești naiv, pentru tot ce ești și ce vei fi, pentru Carina și Luca, pentru noi, pentru că n-ai renunțat la noi într-o zi. Am trecut prin furtuni grele, uși trântite, vorbe spuse în vânt, dar printre toate certurile noastre a fost mereu un noi mai sfânt. Și ultima încercare, știi, când eu nu mai vedeam ieșire, tu ai chemat salvarea și mi-ai adus viața înapoi în privire. Dacă azi respir și scriu, e pentru că tu ai ales să lupți, nu doar pentru tine, ci pentru femeia ta și pentru ai tăi copii desculți prin curți. Poate nu-ți spun destul, poate uit să arăt cât simt, dar în fiecare bătaie de inimă numele tău îl țin. 11 ani și încă vreau să îmbătrânim certându-ne și râzând, dar ținându-ne de mână și mereu, mereu alegând. La mulți ani, suflet încăpățânat, care cade și se ridică iar. La mulți ani, bărbatul meu, familia ta e cel mai mare dar. La mulți ani, nu e doar ziua ta, e ziua în care spun din nou, dacă ar fi să o iau de la capăt, tot pe tine te-aș alege, eroul.